Bună! Bine ai venit la cursul AI pentru Content Creation și Copywriting pe platforma cursurai.ro. Dacă creezi conținut, articole, postări, e-mail-uri, texte comerciale, video sau audio, AI îți poate scurta dramatic timpul de producție, dar numai dacă știi să-l folosești corect. Diferența dintre conținut generic și conținut care chiar convertește stă în proces, nu în instrument. Acest curs îți dă procesul complet. Începem cu fundamentele, unde aduce AI cel mai rapid rezultate în content și care sunt instrumentele reale cu prețurile lor concrete. Apoi intri în strategie editorială, construiești profiluri de audiență cu AI, arhitectură de autoritate prin grupuri tematice și optimizare pentru motoarele de căutare. Și înveți cum să comanzi conținut de calitate prin briefuri bine structurate. La producție, text, acoperim totul, de la texte comerciale și titluri care opresc scrollul, la articole lungi, ghiduri și documente tehnice, până la secvențe de email marketing care transformă abonații în clienți. Trecem la conținut în mai multe formate, producție pentru rețele sociale pe mai multe platforme simultan, conținut video cu scripturi, subtitrări, editare și avataruri, plus conținut audio, podcasturi, voci generate și sinteză vocală de calitate profesională. Modulul de calitate îți arată cum păstrezi vocea brandului consistentă la volum mare, cum verifici faptele și sursele, ce trebuie să știi despre drepturi de autor și protecția datelor și cum construiești un flux complet de verificare a calității. Închidem cu operațiuni la scară, roluri, niveluri de serviciu, producție în lot, indicatori de performanță care contează și un plan de implementare pe 30, 90 și 180 de zile, plus 3 tutoriale practice, articol optimizat pentru motoarele de căutare în 45 de minute, calendar editorial pe 3 luni și transformarea unui singur articol în 15 formate diferite. Alege planul potrivit pe cursurai.ro și începe chiar astăzi.